Da. Și zic, ce idee ai, mă, nebunul care ești? Și că, hai, lasă-mă să-ți fac un experiment. Ce vrei, mă, să faci? Lasă că ți arăt eu. Că am văzut pe internet cum lipești urechile și nu mai ai treabă cu el. Bă, tu te bă de aici, ești nebună la cap. Din casa aș lipi și din ăla de pus pe unghii, de făcut unghiile cu tips, cu dragi. Băi, de-abia m-am dat lipiciul jos, mă, să fac. La 2 săptămâni m-am chinuit să-mi dau lipiciul jos de pe piele de aici din spate. Bă, dar și tu nu e sănătos, tu ai stat să-ți lipească urechi? Păi sigur că am stat 5 minute și când am văzut eu ce nașpa îi, bă, dacă nu i-am băgat și i-am dres. Da, pe da, mă, normal. Deci, să mai râzi de mine, te distrug dacă mai am cu două, trei de tine în cap.